Cea mai tare tură de până acum cu Alin Găină. Pe ploaie. Ne-am cărat și noi puțin pe asfalt până aici. Și aici am făcut o pauză după ce... La popasul mitic aici, unde nu ne plouă. Atenție, tren. Trenurile nu circulă pe ploaie, numai turiștii. Nu ne-am mudat tare, după cum se vede. Am spălat echipamentul lui Tavi, că altfel nu era nicio șansă. Acum vede pe filmare, Tavi, echipamentul curat. E bun. E bun că se oprește acum, dă semne. Este soarele de acolo, de după dealul ăla. Uite, e mai senin acolo. Vine cu tigău. Hai să putem cu tigău. Se duce la ăștia. La de Grecia, știi ce ploaie? Stai pe mine, câte o rundă pe acolo. Dacă ajungeam în pădure era altfel. Pe pădure nu plouă. Așa tare. Motorul lui Tavi, să se spele și el puțin. Poate să prins ceva cu de pe